fixe, numai puțin de 8 goluri marcate din astfel de momente statice ale jocului de echipa giurgiuveană. Un șut acum și intervenția fabuloasă a lui Peterson pe Sania. Șutul i-a aparținut. Mărit de Gerson, se descurcă Budescu, însă Gerson este ajutat de Satli. Ce execuție reușește acolo Peterson pe Sania. E brazilian adevărat portarul. Din nou Budescu după o contră cu John Gopriso. Jocul însă continuă cu William de Amorim trecând frumos printre doi adversari, șutând și din nou intervenția lui Peterson pe Sania. Avem un duel brazilian în această partidă, dragi prieteni. William. Cum răspunde Gigi Molțescu, va intra Juan Albin, uruguaianul care în urmă cu ceva ani îi dădea golul lui Real Madrid. Alibec acolo cu o deviere subtilă pe Sania, din nou providențial, ocazie importantă. Dribling al lui Chitoșcă, a trecut de Alves, centrare în careu, Popadiuc șutează și intervine Peterson pe Sania. Ceahlăul, o altă echipă, nu reușit să câștige nici în 2010, nici în 2011. O centrare pentru Cârjan, care deviază mingea și ocazie importantă a Ceahlăului. Din nou Peterson pe Sania intervine excelent. Nu uitați, toate reacțiile vor fi imediat după încheierea partidei la Fotbal Luc. Un șut bun acum care îl pune din nou la grea încercare pe Peterson pe Sania. Onciu este cel cu stâng, e întâmpinat acolo de Alsenat, Petre intră în careu și mingea este deviată periculos, lobată peste pe Sania, care reușește centrarea Geraldo în fața lui Roman și șutul lui Curtean, vine și Buzean din spate, prinde pe Sania, cea mai mare ocazie a gazului. Bonilia l-are în față doar pe Satli. Bonilia îl simte pe Mitriță, vine Mitriță care trage. Intervenția lui Pesania nu foarte corectă. Pesania, Astele, Adi Popa, contratare de Geraldo Alves. Acum Chipciu, Chipciu intră în careu, Chipciu, ce meci și șansă mare de gol ratată de Rusescu. Popa, mingea se duce către Cheșeru, care își face bine loc. Trage Cheșeru! Intervenția lui Pesania. Ce jucători are Steaua! Adi Popa este în marginea careului. Adi Popa, o centrare interesantă. Pesania respinge. La fel face și Mustivar. Tamuz, lângă el este Varela. Tamuz, Smărtean pentru Chipciu. Chipciu le evită pe Mustivar. Trage Chipciu! O minge foarte grea pentru Pesania. O minge care prinde pământul în fața portarului brazilian. Trimite lui Raul Rusescu. Sunt mai mulți jucători ai Stelei. Trage Rusescu! Pesania îi salvează echipa cu prima sa intervenție importantă. Cel mai prolific din Liga 1, Rusescu în poziție regulamentară. Rusescu! Blocat de Pesania. Obține doar cornerul. Jucătorul olandez, Brevel trage, minge prinsă de Pesania. Astafei neatent, trezit la realitate de reacția tribunei. Veteranul și capitanul echipei oaspete încearcă o lansare bună pentru Ianc. Ianc am avut senzația că a preluat cu mâna, însă Hațegan a lăsat jocul să continue și a fost nevoie de ieșirea. Bine îl vede Quenten pe Ivanovic în marginea careului Petrolului. Petre Ivanovic, dribling frumos în fața lui Marinescu, o centrare în careul mic, iese Pesania și reușește. Patin s-a uitat la poartă, l-a văzut ieșit pe Pesania, însă nu a încercat lobul, încercă să-și facă un culoar pentru șut. Patin acum trage însă pe colțul lui Pesania și intervenție sigură a portarului brazilian al Petrolului. Adversă de teren, pătrunde, dar este deposedat. Fulop este cel care i-a furat mingea lui Alsenat. Se uită Ișvan Fulop în centrul terenului să vadă cui ar putea să-i paseze. Îl găsește pe Axinte, care ratează singur cu Pesania. Pesania este în continuare și din poartă și până la urmă trimite în corner. Presată de Ișvan Fulop, însă a văzut o talpă acolo. În Liga 1 cu FC Brașov, echipa antrenată pe atunci de Răzvan Lucescu. O fază importantă, Pesania boxează până la Georgian Păun, recuperarea lui De Luca și acum Filipe Teixeira. Un punct de aur, aș spune, din această partidă dificilă cu Petrolul. Cătălin Munteanu bate, iese Pesania și respinge. Să vedem dacă da. Reușește Fanchon să țină mingea în terenu.
Foarte bine de Lucas, a stat în teren și a amânat contraatacul brașovean. Grigorie, centrarea lui Grigorie! Ce intervenție are Pesania! Ocazie monumentală a lui Liviu Canea în minutul 89. Centrare cu mult efect, o minge înaltă care iese Pesania. Să remarcăm. Gheorghiu execută cornerul, ieșirea lui Pesania. Nu a greșit nicio ieșire pe centrări până acum Pesania, s-a și accentat ușor la... Onciu se pregătește să șuteze, trage Onciu puternic! Ce execuție bună! A dat totuși pe direcția lui Pesania. Centrează Achim, minge reținută și de această dată de Pesania, care dă drumul rapid la balon. Felipe Teixeira, sunt ceva spații în apărarea Ceahlăului, trece Teixeira, Felipe Teixeira, nu e fault, a călcat pe minge, exasperat. Un cross în partea dreaptă pentru Gheorghiu. Gheorghiu centrează destul de bine, respinge Pesania, Constantinescu, offside, a fost offside. Poziție afară din joc. Pasă pentru Liviu Antal, are o rază de acțiune destul de mare. Antal acum a intrat în careu. Liviu Antal centrează la bara a doua pentru Viveiros. N-a fost cea mai sigură intervenție din partea lui Pesania, dar tot de bine acțiunea Vaslui. Antal îl evită pe Alsenat. Antal trage Liviu Antal. Probleme pentru Pesania. Respinge în lateral brazilianul. A fost însă offside apoi la Mike Tenvangera. Așa se poziționează de fiecare dată înaintea fazelor fixe. Piotr Celeban, încă o centrare, iese Pesania. Dărâmă un adversar care rămâne întins. Cum să își depășească cei doi adversari cu acel dribbling, foarte bună acțiune acum a lui Sulei Muniru, care îi trimite lui Batin din acea poziție. Dorea, marcat în prima repriză, Batin e stângaci, trage la colțul scurt și respinge Pesania. Prima acțiune periculoasă cu Batin în... O pasă pentru Takayuki, aflat aici în postura de extremă, minge este la Tembo, să vedem centrarea lui Tembo pentru Cristescu, prinde Pesania la un pas și învingă fostul coechipier Marian Cristescu. Tembo este cel care execută cornerul, trimite cu mult efect, prinde Pesania. Repune acum brazilianul către Hamza. Hamza e un jucător cu viteză bună. Napoli contra Boloniei. Este debutul oficial pentru Gonzalo Higuain la Napoli. Pas acum pentru Fatai. Pesania degajează din fața nigerianului. Takayuki Seto, nu mai este timp pentru această repriză secundă cu 3 minute. A venit indicația de la margine și Pesania îi salvează echipa, formidabil. Am crezut că am văzut Petrolul, o echipă a contrastelor. Ploieștenii sunt neînvinși în deplasare. Singura echipă care nu a pierdut pe teren străin în acest sezon de Liga 1, dar cu 4 înfrângeri pe Lui Trică, Eugen Trică, un antrenor care a fost nevoit în prima repriză să facă și o schimbare. Deac a fost înlocuit de Cianturia, iese Pesania și respinge din propriul careu mingea lui Cianturia, deviat fără probleme pentru defensiva Petrolului. Iese Pesania acolo, un stop pe piept, reușește să degajeze balonul. Nu uita George Cu Iacolis pentru Cianturia. Cianturia, o minge pentru Doren, careu pentru Tadei și blochează Pesania. Ce intervenție are golkeeperul Petrolului. Pentru Gregori Tadei, în spate pentru Petrucci. Mută Petrucci jocul în stânga pentru Camora. Vine centrarea lui Camora, iese Alsenat și reține din fața lui Fere Boridore. Acolo vedem pe Muniru, pasează în dreapta până la Iacolis. Vine centrarea lui Iacolis, se cere penalti. Petrescu însă nu fluieră la căderea lui Fere Boridore. A renunțat Mincă, în careu balonul lui Carp, reîntoarce acest balon, iese Pesania și boxează de acolo. Un fault în atac dictează Radu Petrescu. Aici, top cadru,
Pare în poartă din acest cadru. Da, senzația. Din nou corner pentru Craiova, bate Brandan, iese Pesania și reține cu siguranță. Vrea să dea drumul repede unui contraatac. În față este doar Filipe Teixeira. Geraldo, Iojil vine la pressing, mingea se duce în spate la Pesania. Ies foarte bine jucătorii Petrolului. Vedem acum Martinus Quenten s-a ridicat până la urmă, jucătorul Botoșanului. I-au luat tare gazdele pe cei de la Petrolul. Două șuturi periculoase la poarta lui Peterson Pesania. S-a cerut hands la victoria Martinus Quenten. Din nou mă uit după Michael Gadeu. Înaltul fundaș central iese Peterson Pesania și reține din fața lui Russell Ngakam. Petrolul continuă să conducă aici la Botoșani. Încă 3 minute din acest joc, probabil vor fi 3 minute dificile pentru defensiva Petrolului, cele mai dificile pentru că sunt minutele de final. Gheterul celor de la FC Botoșani, 5 goluri marcate de decarul lui Leo Grozavu. Vașvari față în față cu Pesania, Vașvari apără Pesania! Incredibil de prost a bătut Gabriel Vașvari. Pesania, eroul Petrolului. L-a dominat pe adversarul său, a ghicit unde va trimite Vașvari. Acesta nici nu a bătut deloc bine și până la urmă este ultimul fluier al lui Alexandru Tudor, care aici pune punct partidei, practic Botoșani. perioadă. E adevărat, o echipă care și câștigă cu greu. De aceea, iată o primă ocazie, șansă uriașă la care se opune Pesania. A fost Daniel Flora, se vede condusă din minutul 5 și nu uită probabil de marea ocazie ratată în secunda 30 de Flora, cel care pătrunde acum în careu și cel care trage spre poarta lui Pesania. A doua intervenție a portarului Petrolului în această seară, cum spuneai și tu, unul dintre cei mai buni portari din Liga 1. În orice caz este în primii 3 cu siguranță. Da, probabil acolo cu Arlautski și cu Felgheiraș, cam acesta ar fi. Atac al Chiașnei, Purece, Dulgherov se duce în viteză în flancul drept, o centrare, iese Pesania, ușor riscant și reușește să prindă, își repune repede echipa în atac. Filip, cel care arce, Purece este la 20 de metri în blocajul lui Ipsa, se oprește acea minge și șutul lui Flora la prima bară. Pesania reușește să intervină. Aproape fiecare contraatac al celor de la Concordia este un real pericol pentru poarta. Gajează, mingea se duce până aproape de careul lui Pesania. Ipsa greșește preluarea. Pena! Intervine din nou Pesania. Dina este și el acolo. Ajunge la minge, dar jucătorii Petrolului reușea să bată Petrolul cu 4-3 după ce Petrolul a condus cu 3-1 până în minutul 85. Lovitură liberă! Minge foarte grea pentru Pesania. A fost un duel de la displo și jucătorii lui Șumudică. Bună execuția cu pământul, însă Pesania a anticipat celor de la CFR Cluj. Lovitură liberă pentru Concordia. Lovin! Ce execuție are capitanul Concordiei și încă o dată Peterson, Pesania. Stânga sunt liberi și Pena și Dina. Boldrin, șutul lui Boldrin, prinde în 2 timp Pesania, minutul 87, 2-2, Petrolul, Concordia Chiajna, gazdele de la Petrolul în 10 după eliminul. Alexandru Stan are spațiu, trage Alexandru Stan, Pesania se duce pe minge. Minutul 90, 4 minute de prelungire se arată de la margine. Puțin, am spune, în condițiile în care Matei este pregătit să centreze în careul Petrolului. Sunt fazele la care Dinamo aduce mulți jucători în careul lui Peterson Pesania, care însă se înalță spectaculos și reușește să rețină mai mult. Îi pune pe Petrolul pe contraatac Vali Lazar în postură de... Înainte acestei partide că va fi un meci greu pentru că mulți dintre jucătorii tineri ai lui Dinamo s-au maturizat. Iată-l pe Elton pentru Alexe! Intervenție uimitoare a lui Peterson Pesania, cea mai mult cu Pesania nu reușește să marcheze. Extraordinar aici șansa de gol a dinamoviștilor.
Marius Alexe. Nu știu cât a fost intervenția lui Pesania și cât mai mult greșeala lui Alexe, care a doua. Au trecut 3 sferturi din durata acestei partide, fără gol deocamdată în Ștefan cel Mare. Centrează Cosmin Matei pe colțul lung. Pesania are multă experiență, la 34 de ani, are 2 adversari, scoate pentru Bubacar. Mai departe, jocul mutat în stânga la Valentin Lazar. Elton poate șuta, o face și respinge de la colțul scurt Peterson Pesania. Devieze până la Satli. Va fi foarte interesant de văzut în economia acestei partide care va fi rezistența ambelor formații. Avantajați de media de vârstă sunt petroliștii. 25 de ani și 7 luni este media de vârstă a lotului prahovean față de 27 de ani și 11. Au cerut galben pentru simulare, l-am văzut pe Marius Constantin intrigat de faptul ce șut prinde Goga și iată liniștea lui Pesania este tulburată de această. Zicu, continuă Zicu, nu este atacat de nimeni. Zicu, o centrare șutată, respinge Pesania, pericol acolo Enrique și un hands, scor stabilit încă din minutul 21. Voiculeț este urmărit de Mustivar, rezistă, trage de la distanță. Pesania a dat senzația că ar avea probleme. Până la urmă s-a așezat și a reușit să prindă acest șut expediat de Voiculeț. N-a fost o minge ușoară pentru Pesania. A și riscat un pic pentru că Actor care marca în poarta ploieștenilor era Daminuțe. Gravenberg în careu, olandezul trage în brațele lui Pesania. Ce bine a jucat acolo Gravenberg, talonat de Satli. A fost nevoie de puțin mai devreme cu șutul lui Gravenberg, însă a tras pe mijlocul porții. Acolo se afla Pesania. A fost și greșeala lui Satli. Ca jucător de la U Cluj așteaptă marginea careului. Vine centrarea lui Lenaru. Pesania! Ce intervenție are portarul Petrolului. Cea mai mare ocazie de gol pentru Universitatea după apărare. Pregătiți să declanșeze contraatacuri tăioase. Șuta lui Gravenberg reține Pesania. Iată faza de mai devreme. Florin Cernat, o ocazie foarte, foarte interesantă acum pentru jucătorii gălățeni. Iulian Popa a scăpat undeva în marginea careului, șutul său a fost însă slab, mult prea slab, pe mân prin Brighido în atac. Iată-l pe portughez într-o incursiune în flancul stâng, o centrare a lui Brighido. Iese Peterson Pesania, care prinde fără probleme. Pablo de Lucas, poate fi contraatacul Petrolului, să vedem în ce măsură.